Bun venit la ziua a doua la Asia Fest. Noi, Chinese Corner, deja ne-am început activitatea în forțe maxime. Acum noi o să mergem să întrebăm lumea 3 caractere din jocuri video de origine chineză. Și poate, cine știe, primesc și un premiu. Hai să vedem ce o să răspundă. Bună, puteți să spuneți 3 caractere din jocuri video cu origine chinezească? Cu origine chinezească. Stai un pic, din Genshin. Xiao din Genshin. Bun. Chun-Li should be one. Yes. Xin Zhao, he's Chinese. Isn't it Good. Ari nu, Ari. No, no. Chinese. Ada din Resident Evil. Bun. So Wukong. Yes. Yon, Irelia? No. Yes. Yeah? Oh, Irelia. I'm good. Okay. Bun. Xiao. Bun. Xiao. Felicitări, ați câștigat un PES de la Chinese Corner. Free PES și niște stickere. O să dați follow pe pagina noastră de TikTok, chinesecorner.ro. Chinese. Așa.